Under the dynamic development of the EU-Moldova relationship, setting up of the European Business Association was an additional step forward towards creating new opportunities for improving the business climate in Moldova. In the further signing and implementation of the association agreement and DCFTA, EBA is playing a key role in voicing out and addressing the issues of the business community, in providing an extensive legal approximation jointly with public stakeholders, and offering support aimed at bolstering exports onto the EU market. Acum 5 ani de zile, într-o discuție cu fostul ambasador a Uniunii Europene, domnul Dirk Schubel, am ajuns la concluzia că ar fi corect să creăm o organizație în domeniul afacerilor. Primul pas a fost cel mai complicat. Am fost la început 10, a fost o perioadă când nu aveam nici oficiu, dar până la urmă am reușit să devenim, de fapt, asociația de referință din mediul de afaceri a Republicii Moldova, care cred eu este cea mai activă. I find the European Business Association extremely important for the Moldovan economy. The European Union is Moldova's largest trading partner. We have an association agreement. 64% of Moldova's exports go into the EU, so it's only logical that European investors are together with a sense of community. Then on the business environment, it will be a never-ending work, of course. We will tirelessly continue to work with the government in a constructive way. We are very fortunate that we get support from many international donors. With the promotion of the cooperation of Moldovan businesses with European businesses, we actively contribute to the efforts to improve the business environment here in the Republic of Moldova. We're very proud of it. EBA allocates most of its resources to address the issues faced by its members in order to make the business environment in Moldova more friendly, enabling and attractive for investments. În primul rând, EBA pentru companiile din Republica Moldova înseamnă o platformă de dialog cu guvernul sau cu puterea. Ori de câte ori ne confruntăm cu careva probleme în comunicarea noastră cu instituțiile de stat, apelăm la suportul EBA. EBA a avut și are și în prezent are o reacție foarte promptă la toate necesitățile care apar la mediul de afaceri. De exemplu, scutirea de taxe vamale și TVA pentru activele introduse în capitalul social sau restituirea TVA pentru activele pe termen lung. În special aș menționa deci acordarea legislației privind dispozitivele publicitare, armonizarea procedurilor de înregistrare a imobililor. Aș vrea să menționez în primul rând platforma creată de EBA pentru promovarea legii deșeurilor și regulamentul ambalajelor, discuțiilor și negocierilor cu guvernul în ceea ce privește politica bugetar-fiscală. EBA ne-a ajutat foarte mult în relația cu VAMA, ne-a ajutat foarte mult la găsirea partenerilor noi. Majoritatea solicitărilor și recomandărilor din partea business-ului au fost vociferate cu insistență și cu argumente bine puse la punct, ceea ce a permis în final să fie implementate și prevăzute în legislația fiscală. In Labor Code, we raised several issues which today are facing almost the majority of the company, and Mobiles Banca is one of them, and we encouraged these reforms. The strong point about EBA is that they are integrated in cooperation with the European Union. They have a very fast dialogue with the delegation of the European Union. Aș vrea să mă refer la legea comunicațiilor electronice. La nivel de Consiliul Economic, pe lângă prim-ministru, am reușit să introducem acele modificări care în viziunea noastră vor permite o ascensiune și o dezvoltare vertiginoasă a sectorului telecomunicațiilor. Ei sunt cu mult mai constructivi și ei reprezentând întregul mediu de afaceri, ei au putut să facă lucrul ăsta cu mult mai bine și au structurizat toate problemele care le-am avut noi și le-au prezentat în instituții statului cu tot la alt nivel. In a bid to stimulate competitiveness and increase standards for doing business, EBA has been organizing a series of hands-on workshops aimed at sharing the best international expertise with its members and other companies. EBA a organizat o serie de traininguri cu focus, începând, dacă vreți, cu liberalizarea comerțului și beneficiile care le pot aduce companiilor existente în Moldova, până la domeniul de armonizare
legislativ. Chiar recent am beneficiat de un curs pregătit de către Asociația Businessului European în domeniul standardelor internaționale de raportate financiară. A fost un curs foarte util pentru că a fost foarte focusat și pregătit de experți calificați. Trainingurile se organizează la modul regulat, aș zice eu, cam o dată la 3 luni, deci sunt pe diferite domenii, începând de la sales, management și terminând cu aspectele financiare sau contabile. We share our experience and we give them our know-how. But it is win-win. Over the past 6 months, EBA has developed an export coaching service, EBA Export Assist, aimed at enhancing the capacity of companies to export onto the EU market. Beneficiile sunt o multitudine, începând de la sfaturi în a face unele chestii mai bine decât le făceam până acum, expertul lor german care ne ajută să reamenajăm magazinele noastre pe piața locală și avem deja un rezultat vizibil, creșterea vânzărilor cam cu 50%. Over the 5 years' time, EBA has registered remarkable results in various sectors. In terms of business environment, EBA has launched 4 sector committees. It has produced more than 35 various analytical reports, briefs and position papers. EBA has organized more than 7 matchmaking missions to various EU and non-EU countries. Scopul nostru nu este doar de a discuta cu guvernul în sensul de a ne apăra interesele. Sensul nostru este de a oferi guvernului de asemenea o bază de date, o bază de analiză pe care ei poate uneori nu au timpul sau expertiza necesară ca să o facă.